soarelui și așa se sfătuia. Haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem. Era soarelui, floarea soarelui, floricele să culegem și să facem o cunună, și să facem o cunună. Raza soarelui, floarea soarelui, împletim cu voie bună și să ducem lui Hristos, și să ducem lui Hristos. Raza soarelui, floarea soarelui,